Asta este, l-ai făcut atent și acum să-l vezi și cu mânuța și cu dințișorii și își deschide ușa. Iată. Nu, și-o deschide singur. Chiar reușește? Da. De asta suntem și atenți să nu... L-ai văzut? Și de asta trebuie să fim atenți cu ușa din sală, știi, adică să fie întotdeauna închisă. Să ducem camera aia, nu stăm mult, că trebuie... Acolo e mai răcoare. Că nu facem focul, facem numai o singură cameră. Și așa, dacă tot mereu ne vâjim pe ușa asta, iese căldură și în sală și în partea altă. Dar câtă căldură. Și a făcut o complicație. Atâția ani de zile, a făcut complicație, dar nu se mai putea. Nu se mai putea, pulmonară și cu fibrilație materială și l-am internat în spital, deci complicație pulmonară și pe căldura aia, nu putea să bea lichide, nu se întorcea, și-a făcut aprindere, cum s-ar zice, de plămân și nu s-a putut. L-am băgat cu salvarea la plămân artificial și nu, mi-a spus că nu se poate, să mă aștept, nu se poate salva. Și pe urmă, pe 25, pe 26, l-am dus la Sineasca, la biserică, am depus acolo, nu l-am adus acasă. Tot la Sineasca aveam groapa. Și de la biserică o noapte, a făcut slujba acolo, vecernia de seară, citirea de seară. Pe urmă, dimineața ne-am dus cu toții și la 12 l-a îngropat. Bine. Și am făcut masă la restaurant, că era de post. Eu vroiam să-l țin până sâmbătă, dar mi-a spus preotul și toți, și neamurile și toți, și frații, că să-mi puțeau cu toată formolul și cu tot așa pe căldura aia, pe nu știu câte grade. Asta este, auzi, când sună ceasul, n-ai ce să-i faci. S-a scăpat și el de chin, ne-am scăpat și noi. Eu am mai dat niște kilograme.